găsit, dragilor! Eu sunt Delia și bine ați venit în bucătăria mea. Astăzi voi pregăti mai multe rețete, iar la final va fi doar una. Voi începe cu chiflele și pentru asta am nevoie de 500 de grame de făină, 15 grame de drojdie proaspătă, 200-250 de grame de lapte, 30 de grame de unt moale, un ou, un praf de zahăr, o linguriță de sare, un ou plus 2 linguri de lapte pentru uns chiflele și aproximativ 15 grame de mix de semințe. Adaug făina în bol de mixare, drojdia, zahărul și selectez 10 secunde viteza 3. Adaug următoarele ingrediente: laptele, așa, oul, untul și selectez 3 minute funcția de frământare. Acum am să adaug o linguriță de sare, după care mai frământ, suntem gata, mai frământ un minut. Acum îl transfer într-un vas și am să-l las să dospească aproximativ o oră până își dublează volumul. Am pus puțin ulei de măsline. Așa, îl acopăr cu un prosop și îl lăsăm într-un loc călduț. Până ce aluatul dospește, voi pregăti guacamole. Și pentru asta am nevoie de avocado, ceapă, roșii, ulei de măsline și puțină sare și zeamă de lămâie. Am tocat ceapa, am pus avocado, iar acum selectez 5 secunde viteza 4. Am tăiat roșiile, am să le adaug peste în bolul de mixare. După care am să pun și uleiul de măsline, aproximativ 20 de grame și zeama de la jumătate de lămâie. Așa, o linguriță de sare și punem capacul și paharul de măsurare, selectăm 10 secunde, viteza sens antiorar, viteza lingură. Aluatul dospește, guacamole este gata, iar acum vreau să prăjesc bacon, bineînțeles tot cu ajutorul lui Thermomix. Adaug 30 de grame de ulei în bol de mixare. Așa. Iar peste am să adaug câteva felii, aproximativ 100 de grame de bacon. După care selectez 15 minute, varoma, viteza 1,5. Puțin și suntem gata. Am să împart aluatul pentru chifle. Așa. Prima dată în două.
după care voi forma chifle de aproximativ 80-90 de grame fiecare. Le mai lăsăm să dospească încă 15 minute. După aproximativ 15 minute, chiflele sunt gata pentru ultima etapă. Am să le pun la cuptorul preîncălzit la o temperatură de 170 de grade, circa 25-30 de minute. Pentru ultimul pas am pregătit apă, coșul de năbușire, hârtie de copt, ou, câteva condimente și hai să vezi ce va ieși. Și acum urmează partea creativă. Vă mulțumesc pentru atenție, pentru faptul că mă urmăriți și de acum înainte rețetele mele le găsiți și pe canalul de YouTube Eu și Thermomix. Pa, pa!